Salutare tuturor! Azi bine v-am găsit la canalul acesta și o să ne jucăm Cell Lemons. Și am mai jucat și o să fie, cred că, puțin videoul. Să nu vă supărați. Trebuie să facem aici puțin upgrade-uri. Și da, după o să facem mulți bani, orice. Așa. Și dacă vă apare un telefon, trebuie să apăsați pe yes, adică în traducere da, și o să primiți bani. Și da, gratis. Gen, îți trimite un prieten, dacă vrei bani. Și am făcut aici o grămadă lucruri. Am mai făcut și cu prietenul meu, și papa care canalul lui este Eric Foxy, să vă abonați și acolo și la mine, da? Că vrem să facem ceva, că mi-a zis că o să facem ceva și da. Ceva? Ok. Aici e baza mea. Uitați, scrie acolo numele meu. Uitați, aici. Îmi scrie. Și aici e băiatul ăsta care face cea limonadă. Mai avem puțin. Și facem și noi bani. Facem asta mov. Uitați așa. Am fost. Și acum o să scriu să facem mai repede. Ok, am mai făcut niște bănuți. Și acum o să trebuie să facem mai mulți bani. Dar văd că nu prea am mai făcut. Ok, am primit niște aici. Bun.
Așa. Revenim mai târziu ca să vedem câți bani o să fac. Pa! Ok, fraților, am mai făcut niște bani. Și da, o să mă duc pe aici să văd dacă mă lasă să mai iau. Dacă nu, trebuie iar să pun pauză și după revenim. Ok, revenim. Ok, fraților, am revenit. Ok. Ok, am revenit și eu. Câți bani am? Văd? Bilioane. Totuși o să fac partea a doua mâine. Sau poate azi, dar mai târziu. Ok, revenim altă dată. Bye!